Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi am să vă arăt pas cu pas cum să faceți până la 1000 de euro pe gratis. Aici puteți vedea câteva dintre bonusurile primite de oamenii pe care eu i-am invitat. Primiți câte un bonus când vă faceți cont și câte un bonus pentru fiecare prieten invitat. Cineva a primit 300 de euro dintre persoanele pe care le-am invitat eu. Puteți vedea cum am retras 896 de euro. V-am lăsat și dovada din BCR să vedeți că banii merg scoși. Banii ăștia am făcut din invitatul. Iar bonusul pe care l-am primit eu a fost acesta de 100 de euro, că mi-am făcut cont. Puteți primi până la 1000 de euro, desigur, dacă aveți noroc. Am să vă las linkul de invitație, cât și codul de referare în comentariu, cât și în descriere la clip. Aplicația este safe, are peste 80 de milioane de oameni care o folosesc, plus de asta a fost sponsor și la Formula 1. Puteți vedea aceste informații pe Google, sunt publice tot. Bun, acum o să vă arăt cum să vă faceți cont pe Crypto.com. Primul pas, intrați de pe linkul de invitație care vi l-am lăsat în primul comentariu sau în descrierea clipului. Aici puneți e-mailul vostru și codul de referal pe care vi l-am lăsat eu. Dacă este pus deja codul de referal, nu-l mai puneți, puneți doar e-mailul. După o să vă ducă să descărcați aplicația. Aici vă puneți din nou e-mailul vostru. După vă confirmați și numărul de telefon. După vă verificați contul. La mine a durat în jur de 10-15 minute. Veți primi și pe e-mail când este gata verificarea. Ok, acum am să vă arăt cum să luați bonusul. Puteți pune pauză la video și să faceți pas cu pas. Aici apăsați pe Trade pe butonul din mijloc jos. După care dați pe Buy. De aici selectați Cronos, este moneda lor. După luați Cronos de 50 de lei. Banii ăștia puteți retrage înapoi împreună cu bonusul, doar că trebuie să faceți un mic rulaj cu ei. Am să vă arăt imediat cum. Puteți lua cu cardul, cu Apple Pay sau cu Google Play. Durează câteva secunde. Eu personal am făcut cu Apple Pay. După ce ați luat Cronos, trebuie să faceți 10 tranzacții cu el. Aceasta este cerința, să aveți rulaj de 100 de euro. Faceți 5 tranzacții de sell și 5 de buy. În total să aveți 10-11 tranzacții. Am să vă arăt imediat cum să le faceți. Ok, aici apăsați din nou pe Trade jos. După care dați pe sell. Selectați Cronos, apăsați pe Max, apoi pe Tether și după pe Sell. Apoi confirmați. După ce ați făcut asta, dați din nou pe Trade, apoi pe Buy. De aici selectați Crypto. Acolo unde am pus eu săgeata. Puteți pune pauză la video să vedeți. După ce ați selectat Crypto, dați pe Max, apoi pe Buy. Ok. După repetați procesul ăsta să aveți 5 tranzacții de sell și 5 de buy. În total 10 tranzacții să aveți rulaj de 100 de euro, făcut cu doar 10 euro. După dați pe confirm și vă puteți lua bonusul. Dați pe claim și claimuiți primul bonus. Acesta este primul. Dacă completați toți pașii din aplicație, puteți primi mult mai mult. Eu personal am primit 100 de euro. Am să vă arăt și dovadă cum am retras bonusul, cât și pe ăia 10 euro de am băgat la început, în total 110 euro, după cum puteți vedea. Ok, acum am să vă arăt cum să vă retrageți banii din aplicație. Aveți două metode foarte simple. Prima, apăsați pe Fiat Wallet și dați withdraw în contul bancar. Așa am făcut eu. Sau mai aveți cardul lor de la Crypto.com și puteți face top-up cu cardul lor în Revolut sau să-l adăugați pe Apple Pay și să plătiți oriunde cu el. Este foarte simplu. Mulțumesc că v-ați uitat la video. Nu uitați să lăsați un comentariu cu ce bonus ați primit. V-am pupat și spor la treabă. Pa!